Primele cuvinte. Dicționar ilustrat în 5 limbi. Albină. A, B, D, Ș. Atinge cu pixul. A. Mai încearcă. Bravo. Lanternă. Mai încearcă. Bravo. Albină. Bravo. Violet. Roz. English. Violet, pink, brown. One, two, three, French. 4, 6, 5, 7. Română. 9, 8, 10. Nucă de cocos. French. Noix de coco. Español, Coco. Pomelo. Română. Pepene roșu. Varză. English. cabbage. Touch the next ones with your pen. Carrot, Mai încearcă. Mai încearcă. Foarte bine. garlic, Foarte bine. parsnip, Mai încearcă. Foarte bine. bell pepper, Română. Spanac. Fasole. Dovleac. Câine. Cățel. Vițel. Vacă. English. dog, puppy, cow, calf, horse, French. Cheval. Deutsch. das Pferd, Español. Caballo. Română. Mânz. Cea mai călduroasă zi înregistrată vreodată pe Pământ a fost în zona numită Death Valley din California, Statele Unite ale Americii. Aici au fost înregistrate 56,7 grade